Aproximativ 300.000 de doze de vaccin Pfizer achiziționate de stat vor fi nimicite dacă nu vor fi folosite până la sfârșitul lunii septembrie. Asta în condițiile în care rata de imunizare anticovid a scăzut cu peste 90% în ultima jumătate de an. Nici lansarea administrării dozei booster 2 și prelungirea valabilității pentru Pfizer, care expirase, nu schimbă lucrurile. Zilnic, abia dacă sunt administrate 650 de doze de vaccin la nivel național. România a reușit să salveze peste 150 de milioane de euro din vânzarea dozelor nefolosite. În Moldova, însă, acest lucru nu este posibil. Am implementat doza 4. Sperăm foarte mult, deoarece chiar și la doza 4 sunt multe persoane eligibile. Avem peste 300.000 de persoane eligibile la doza 4. Avem peste 500.000 de persoane eligibile la doza 3. În depozitul ANSP, pe lângă cele 300.000 de doze de Pfizer rămase din lotul de 700.000 cumpărate de stat, sunt și alte 53.000 de doze de Sinopharm, valabile până la sfârșitul lunii martie 2023, și 25.000 de doze de Sinovac, care expiră la sfârșitul lunii aprilie 2024. Până acum, în Moldova, peste 147.000 de doze de vaccin Moderna din donații au fost nimicite după expirarea termenului de valabilitate. Riscul pierderii dozelor de vaccin anticovid este mare în continuare, deoarece rata de vaccinare este una foarte redusă. O situație similară se înregistrează și peste Prut, acolo unde, potrivit ministrului Sănătății Alexandru Rafila, România s-a angajat să cumpere o cantitate prea mare de vaccinuri care nu ar putea fi folosite vreodată. Noi ne găsim în situația în care în depozite noi acum aruncăm vaccinul în deja, momentul nu? De față avem peste 8 milioane de doze de vaccin, pentru care nu mai este niciun fel de interes, și nu mă refer numai la interesul populației, mă refer la interesul oricui, fie să le cumpere, fie să le primească gratis. Deci nimeni nu vrea să le primească nici măcar gratis. Și lucrul ăsta, vă dați seama, va duce și la costuri suplimentare, pentru că la un moment dat, când expiră, trebuie să le distrugi. Totuși, România a reușit să salveze peste 150 de milioane de euro din contul vânzării dozelor de vaccin nefolosite. Am reușit un lucru important la începutul anului 2022, când am putut să vindem 7,5 milioane de doze. Deci, dintr-o dată, la începutul anului, am salvat circa 150 de milioane de euro. Le-am vândut la ce preț față de cel de achiziție? La același preț. Au fost achiziționate. În Republica Moldova, însă, responsabilii nu mizează pe vânzarea sau donarea vaccinurilor. Speranța autorităților de la noi este că acestea totuși vor fi folosite. Ele expiră într-o lună. Noi nu putem să le... La noi în țară, când intră vaccinurile, trebuie să aibă cel puțin jumătate din perioada lui de valabilitate. Da? 25.000 de doze de Sinovac, nu cred, el e valabil prin 2024, noi nu putem să le donăm, bine, noi sperăm că să o utilizăm până atunci. Bine, el e venit din donații, eu nu știu, în general nu există permis conform regulamentului, donații. Da? La sfârșitul lunii iunie, Ministerul Sănătății de la Chișinău a prelungit valabilitatea vaccinului Pfizer cu 3 luni. Autoritățile din sănătate dau asigurări că decizia a fost luată conform recomandărilor organizațiilor internaționale de sănătate. După expirare, administrarea vaccinului este sigură, doar că are un efect mai scăzut. Atunci când vorbim despre vaccin sau medicament cu termen expirat, de obicei aceasta înseamnă nu ceva care ține de un proces de intoxicare, dar ține de un efect mai scăzut a vaccinului pentru perioada imediat următoare după data de expirare. Deci, Pfizer-ul este compania producătoare. Înainte de a permite în toată lumea ca absolut toate țările să utilizeze acest vaccin cu un termen pe care ei au permis să-l prelungească, au făcut analize în laboratoare. Nu putem spune la momentul de față că acest termen este expirat din moment ce compania producătoare l-a prelungit. Deci noi putem vorbi despre termenul expirat, despre luna septembrie. În contextul unui interes redus față de vaccinurile anticovid la nivel mondial, Agenția Europeană a Medicamentului a extins perioada de valabilitate pentru vaccinul Comirnaty produs de companie Pfizer. Decizia se aplică și loturilor depozitate în centrele naționale la temperaturi cuprinse între minus 90 și minus 60 de grade. Până în prezent, rata de vaccinare anticovid în Republica Moldova cu doza completă este de puțin peste 32%.